Salut! Sunt Lucian Hugeanu Halas, am 43 de ani, am făcut sport de performanță, în prezent lucrez pe partea administrativă și m-am hotărât să reajustez, să-mi adaug fire de păr. Am făcut în trecut, în urmă cu câțiva ani, o operație de implant de păr. Bună dimineața! Bine ați venit! Bine te-am găsit! Sunteți pregătit? Da, super! Da. Sunt super entuziasmat! Haideți să discutăm un minut, să vedeți, să vă explic ce faci astăzi. Așa cum am discutat și la consultația anterioară, astăzi vom reface densitatea aici, în zona anterioară a scalpului, linia părului, treimea anterioară a scalpului și puțin în zona vertexului. Vom estima imediat după ce vă tundem numărul de grefe, dar undeva între 1500 și 2000 de grefe. Operația va dura între 7 și 8 ore. Cu anestezie locală, cred că ați mai trecut o dată prin asta, adică sigur așa ați mai trecut o dată prin asta. Dacă aveți alte întrebări sau alte lucruri pe care vi le putem lămuri. Păi nu știu, în principiu asta a fost de la consult, dacă zona donatoare e suficient de generoasă pentru a completa. Da, zona donatoare încă este bună. Dureri? Nu, presupun. Dureri, câteva mici înțepături la administrarea anesteziei, după care totul va amorți, cam asemănător cu ce se întâmplă la dentist, cum s-a întâmplat și la cealaltă operație pe care ați avut-o. Ok, dacă totul este clar, atunci haideți să mergem să începem. Fac această intervenție la domnul doctor Motora pentru că am referințe extraordinar de bune de la prieteni și încă de un an de zile încerc să ajung la dumnealui și iată-mă aici, sunt super optimist. Consider că domnul doctor Motora este specialistul în domeniul, cel mai bun, m-am uitat pe review-uri și dumnealui este potrivit pentru această intervenție. Super! Deci a fost prima parte senzațională, n-am simțit nimic. Practic, la început te înțeapă așa pe spate, un pic așa, ai senzația că te doare un pic, dar nu, cred că la o măsea, dacă îți scoți un nerv, te doare mai tare. Și acum am o pauză de masă, de fapt am și terminat și urmează partea a doua, cu zona frontală, practic tot ce mi-au scos din spate să implanteze pe zona frontală. Totul super, super, super. Nu mai am absolut nicio emoție. E super bine. Sunt la sfârșitul procedurii numărul 2. Totul a decurs bine. Poziția te incomodează un pic la gât, dar e suportabilă la fel. Nu e ceva ieșit din comun. Și cred că am și ațipit de vreo 2-3 ori. Totul a decurs bine. Adică chiar sunt super mulțumit de procedură. Tamponați peste tot, clătiți și după uscare luați puțină cremă din așa pe degete și o masați ușor până intră în piele. Ok. Bine. Mulțumesc mult. Mulțumim și noi.